Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În videoclipul de față aș vrea să vă arăt cum pun un autocolant, acesta galben mat, cumpărat de pe AliExpress, pe panoul din față al acestei surse de laborator. Am ales galben deoarece am deja alb acest voltmetru ampermetru de panou și un fel de gri, da, e gri, acest modul din partea stângă. Să desfacem sursa. Aici e relativ ușor. Așa. Și asta. Da, din păcate aici trebuie să dezlipesc. Nu am cum. Gata. Acum pot să pun autocolantul. Ia să vedem lungimea. Avem nevoie de minim 19, o să pun 20 ca să fiu sigur, centimetri și de 7 centimetri. O să pun 8. Așa, am decupat să vină ceva de genul. Nu trebuie să fie chiar drept, oricum se astupă, n-are nimic. Da, am pus strâmb. Are problemă că facem ceva de genul. Ați văzut cum am rezolvat? Și dacă a fost puțin strâmb. Puțin în colțuri. Și aici. Aici o să dau două tăieturi în diagonală. Una aici și una aici. Da. Așa. Punem și partea asta lanta. Modulul acesta. Hai că nu e rău. Îmi făceam griji că nu o să-l pun cum trebuie. Dar chiar nu arată rău, sincer. E prima dată când pun autocolant. Așa că adevărul că l-am pus mai mult în grabă. Așa. Hai să punem panoul din față. Și capacul. Hai să punem șuruburile. Să vedem cum a ieșit fața. Panoul față. Un pic aici. Da, n-are nimic. Oricum arată mult mai profi față de cum era înainte. Deci așa arăta înainte. Și așa se vede acum. Eu zic că e diferență majoră.
Hai să pornim nițel. Da. Am uitat să pun conectorul ăla. Cum am putut eu să-l uit? Gata. Acum e în regulă. Asta e, se mai întâmplă. Da, cam aici să termin acest clip privind cum am pus eu autocolantul pe panoul din față a acestei surse de laborator. Poate nu a ieșit așa cum doresc unii, dar până la urmă contează să-mi placă mie, nu? Cam aici să termin acest clip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!